În Arhiepiscopia Tomisului, manifestările dedicate sărbătorii Bunei Vestiri au început încă de aseară. La Biserica Buna Vestire din Constanța, înalt preasfințitul părinte Teodosie, Arhiepiscopul Tomisului, a oficiat taina Sfântului Maslu. Cea mai bună vestire care ni se face este aceea că dacă inima noastră s-a deschis, căința noastră a fost profundă, dragostea față de Dumnezeu a fost sinceră, iată, prin ungerea cu undelemn sfințit, noi am primit iertarea păcatelor înnoindu-ne. Căci prin ungerea cu undelemn sfințit, dacă noi ne-am lepădat de răutățile noastre, în locul Duhului nostru străin de Dumnezeu, au intrat darurile Sfântului Duh, care ne-au înnoit sufletul, care ne-au vindecat rănile și care ne ajută să stăm înaintea lui Dumnezeu cu bucurie. Parohia Buna Vestire este o comunitate relativ nouă, fiind înființată abia în anul 1997. La punerea temeliei a fost o mare bucurie pentru credincioși, deoarece era o singură biserică în cartier și a venit această biserică ca o alifie pe sufletul lor oropsit. Sărbătoarea Maicii Domnului a continuat la Biserica Buna Vestire din Năvodari, unde ierarhul a oficiat slujba litiei. Activitatea socială întotdeauna a fost pentru noi obiectiv principal împreună cu misiunea creștină și am fost ajutați în această activitate și de creștinii noștri care sunt foarte apropiați de biserică, care sunt uniți foarte strâns în jurul bisericii și aproape în fiecare lună s-au făcut colecte prin care am ajutat oameni care au mers la diferite activități medicale, la operații, oameni care n-au putut să-și ducă copiii la școală și alte situații sociale deosebite. La biserica din Năvodar, credincioșii s-au putut închina la moaștele sfinților Epictet, Astion și Stelian, aduse de la Catedrala Arhiepiscopală din Constanța.